Astăzi voi răspunde la întrebările făcute în video precedent referitor la tăierea trandafirului urcător, referitor la probleme de boboci și de floare la trandafiri, la boboci ce se usucă înainte să înflorească, la o înfloritură prea scurtă și probabil înfloritură cu puțini boboci, puține flori. Vă voi arăta și diferența dintre un trandafir remontant și un trandafir cu boboc gros pentru buchete de flori. Majoritatea problemelor la trandafiri pornesc de aici, de unde se hrănesc. Deci solul, fertilizantul, soarele și apa. Trandafirul are nevoie pentru a face fotosinteza 3-4 ore de soare pe zi. Deci dacă aveți trandafirii într-un loc umbros unde nu primesc cel puțin 3 ore de soare pe zi, este greu să se dezvolte normal. Fertilizarea trebuie făcută constant, pregătită planta cu un an înainte, trebuie să acumuleze energie prin fertilizanți, dar și prin razele solare. Și în modul ăsta plantele sunt sănătoase, se pot apăra împotriva bolilor și fac o vegetație bogată cu flori bogate. Și în ultimul rând, apa. Trandafirii, pentru a dezvolta frunze și flori, are nevoie de umiditate, de apă. Să nu înțelegem greșit, nu trebuie să exagerăm cu apa. Trebuie să primească în mod regulat, dar nu în modul încât să-i se putrezească rădăcinile. Dacă cultivăm trandafirii în ghivece, înainte de a uda, controlăm. Dacă are nevoie de apă, îi dăm apă. Dacă nu are, nu este neapărat să-i dăm, să-l udăm. Este tragic pentru un trandafir să rămână pentru 24 de ore fără apă. Va intra în stres hidric și va intra în fază de supraviețuire. Deci va arunca florile, nu va mai crea boboci și se va opri din vegetație. Pentru a se reporni va avea nevoie de 2-3 săptămâni. Deci dacă vrem să cultivăm trandafirii în ghivece, trebuie să fim atenți, trebuie să știm că este închisă într-o bucată de plastic sau într-un ghiveci de teracotă și trebuie să-i dăm noi de ce are nevoie. Dacă le cultivăm în grădină, în perioadele când este secetă, trebuie să administrăm la fel apă, să aibă umiditate de unde să bea și de unde să se hrănească, de unde să proceseze fertilizantul. O corectă fertilizare și o corectă udare vom avea atât flori, boboci, aproape tot timpul anului. Se vor opri un pic din înflorire odată cu temperaturile mai ridicate, tip la sfârșitul lunii iulie, august, se mai opresc din vegetație și deci din a produce boboci. Cum recunoaștem soiurile remontante și soiurile de boboc pentru flori de făcut buchete? Este foarte simplu. Frunzele de la remontant sunt mai mici, mult mai mici decât
decât frunzele cu boboc mare. Aici se vede clar mărimea celor două frunze. Dar nu totdeauna este o regulă. Avem aici flori cu boboci ceva mai mari, remontanți. Cum le putem recunoaște? După ce s-au filit deja un rând de flori, sunt pregătiți ceilalți boboci. Sunt pregătiți să înflorească. Trecem la tăierea trandafirilor urcători. În primul rând trebuie să identificăm ramurile oarbe, cele care nu produc în vârf boboci. Deci ăsta este o parte oarbă, deci nu are bobocul dezvoltat. Vin și îl tai de la a doua frunzuliță. Îi las posibilitatea să creeze o altă ramură pentru a crea boboci. Și aceasta este oarbă, o eliminăm. Deci unde nu vedem așa ceva, înseamnă că este o parte oarbă care nu o să producă niciodată floare. Trebuie să știm că și trandafirul, ca toate plantele, ormonii de creștere sunt în vârful plantei, deci se vor dezvolta mai mult în partea de sus, ca și vegetație, ca și flori. Dacă vrem să creăm un arc, trebuie să folosim două plante, pornim din stânga și din dreapta și nu ne oprim în vârf cu planta. O lăsăm să crească și o întoarcem pe celălalt picior. La fel și din partea cealaltă ne întoarcem pentru piciorul celălalt. În modul acesta vom acoperi partea fără vegetație și vom acoperi și cu vegetație și cu flori, făcând în felul acesta. Sau dacă avem un gard viu cu trandafiri remontanți, îi lăsăm să crească, apoi din greutatea lor se vor întoarce și vor acoperi partea de jos. Vor dura câțiva ani până va face acest proces. Când avem deja trandafirul stabilizat, vegetat de sus până jos, pentru a tăia ramurile neeficiente și pentru a tăia după o înfloritură, lăsăm la fel două frunzulițe. Să presupunem că aici este o parte care deja a pierdut floarea și vrem să-l facem să reînflorească. Deci lăsăm 2-3 frunzulițe, apoi de aici va porni un alt grup de ramuri care vor crea flori. La remontanți nu este nevoie, se taie o singură dată. În primăvară, la sfârșit de iarnă, înainte să înceapă vegetarea trandafirului. Deci venim și tăiem la fel aceeași regulă. Lăsăm 2-3 ochiuri sau chiar și 4 în funcție de cât este de plin trandafirul de ramuri. Deci acum nu pot să tai așa de mult, o să vi le arăt probabil tăieturile la trandafirii remontanți, vi le arăt în primăvară. E un păcat să încep să tai ramurile acum. Deci să recapitulăm, la trandafirii urcători îi lăsăm să facă arcul, îi lăsăm să curgă în jos, să acopere partea fără vegetație. Dacă vrem să reducem înălțimea trandafirului urcător, putem să tăiem și la 1 metru, tăind în felul ăsta mult mai jos, unde nu are vegetație. Vedeți, aici deja sunt mugurii pregătiți să prepornească, să pornească de aici. Dar asta o va face în primăvară. Deci în primăvară putem reduce foarte mult înălțimea trandafirilor urcători.
În plus, când vor porni de aici ramuri noi, trebuie să caut o plantă să vă fac un exemplu mai clar. Deci când aveți o parte, un picior de la trandafirul urcător care crește așa dintr-o dată brusc, îl lăsați să crească, îl protejați, să nu se rupă pentru că sunt foarte fragili. Îl protejați pentru că asta va duce florile în următoarea perioadă. Ce înseamnă când avem un trandafir de genul ăsta? Că deja un alt picior este deja vechi și trandafirul începe să elimine piciorul ăsta. În 2-3 ani ăsta nu va mai face floare. Deja trandafirul pregătește tipul ăsta de creșteri rapide. Vrea din nou să înceapă să facă floare. Știe că are niște picioare vechi care nu mai fac flori. Aici au fost deja eliminate cele care nu făceau flori. Deci când vedem astea, le protejăm, le legăm și le lăsăm să crească cât pot ele toată perioada vegetativă. Dacă mai aveți și alte întrebări, alte nedumeriri, alte probleme în ceea ce privesc trandafirii, nu ezitați să-mi scrieți în comentarii și să ne vedem într-un alt video. Aș vrea totuși să vă arăt doi boboci aici stupenzi. Deci, la revedere!